Bună ziua, prieteni! Astăzi, 11 august, vom citi acatistul Sfântului Ierarh Nifon, Patriarhul Constantinopolului. Cu faptele dreptei credințe strălucind, toată biserica a iluminat, însoțindu-te cu smerenia cea dătătoare de înălțare, tu, cinstea cea mărită a celor două lăcașuri, podoaba și înfrumusețarea patriarhilor, mărite, Nifon, iar acum umple de Dumnezeu și daruri pe cei ce cu credință te măresc pe tine. Pe vrednicul păstor, Sfântul Nifon al Constantinopolului, ierarhul cel minunat al Bisericii lui Hristos, ca un luceafăr prea luminos, a strălucit cu înțelepciunea și cu smerenia pe toate laturile ortodoxiei, să-l lăudăm după cuvință ca pe un mărgăritar de mult preț al Bisericii Neamului Românesc, zicându-i cu evlavie din adâncul inimii: bucură-te, Sfinte Ierarhe Nifon, lauda creștinilor! Din tinerețile tale, harul Duhului Sfânt te-a călăuzit să-ți înfrumusețezi viața și lucrarea rugăciunii după poruncile Evangheliei lui Hristos. Drept aceea, cu multă dragoste și râvnă, luând crucea pe umeri, ai urmat stăpânului mântuitor, pentru care, faptă, te lăudăm, zicând: bucură-te, alesului Dumnezeu, bucură-te, floare duhovnicească a ținutului Dalmației, bucură-te, mângâierea evlavioșilor tăi părinți, bucură-te, purtătorul numelui Sfântului Nicolae Ocrotitorul tău, bucură-te, cel ce ai crescut în dreapta credință, bucură-te că din pruncie sufletul tău s-a făcut sălaș al Duhului, bucură-te, mlădiță bună altoită în Hristos, bucură-te că din tinerețe ai iubit frumusețile ortodoxiei, bucură-te că luând crucea ai urmat lui Hristos, bucură-te că dragostea de Dumnezeu a cuprins inima ta, bucură-te, minte luminată și înțelepțită de Duhul Sfânt, bucură-te, următor al predaniilor sfinților părinți, bucură-te, Sfinte Ierarhe Nifon, lauda creștinilor! Pătruns fiind de iubirea lui Hristos, încă din fragedă vârstă, ai părăsit grija cea lumească și, îmbrățișând viața smerită a monahilor, ai fost îmbrăcat în chip îngeresc. Pentru aceasta ai mulțumit totdeauna lui Dumnezeu cântându-i Aleluia! Ca o floare care se deschide rodului, Sfinte Părinte Nifon, alergând să mergi pe calea virtuților, ți-ai deschis sufletul spre lumina învierii, făcându-l să crească într-o roadele Duhului Sfânt. De aceea, ca unui purtător de Dumnezeu, îți cântăm unele ca acestea: bucură-te, mugur al sfințeniei udat de apa vieții, bucură-te, cămară care ține roadele Duhului Sfânt, bucură-te, iconom al tainelor dumnezeiești, bucură-te, râvnitor pentru casa Domnului, bucură-te, îndreptător al credinței și chip al blândeților, bucură-te, omule al lui Dumnezeu și slugă credincioasă, bucură-te, smerit ascultător în mănăstirile Atosului, bucură-te, ucenic al pusnicului Antonie, bucură-te, următor și împlinitor al pravilelor călugărești, bucură-te, cel ce ți-ai hrănit sufletul cu înțelepciunea, bucură-te, candela aprinsă din lumina învierii lui Hristos, bucură-te, lucrătorul virtuților mântuitoare, bucură-te, Sfinte Ierarhe Nifon, lauda creștinilor! Cunoscând mai mari cetății Tesalonicului, înțelepciunea și viața ta îmbunătățită, după trecerea la cele veșnice a mitropolitului lor, te-au chemat să fii întâi stătător, păstor și învățător. Drept aceea, într-o smerenie, ai primit această înaltă chemare, cântând lui Dumnezeu Aleluia! Îndreptător credinței și pildă de înțelepciune te-ai arătat păstoriților tăi în cetatea Sfântului Dimitrie, izvorătorul de mir, Sfinte Ierarhe Nifon, vrednicule de laudă, căci învățătura și faptele tale au uimit chiar și pe cei necredincioși, numele tău făcându-se cunoscută toate părțile ortodoxiei. Pentru aceasta îți cântăm: bucură-te, vas ales al Duhului Sfânt, bucură-te, sârguincios slujitor al tainelor dumnezeiești, bucură-te, înțelept luminător al credincioșilor ortodoxi,
Bucură-te blândețe și tărie duhovnicească, drept călăuzitoare. Bucură-te păstorul cel bun al Bisericii lui Hristos. Bucură-te învățător și tâlcuitor, iscusit al Sfintelor Scripturi. Bucură-te luptător neînfricat împotriva nedreptăților. Bucură-te povățuitorul monahilor și sfătuitorul pusnicilor. Bucură-te stâncă neclătinată de zbuciumul lumesc. Bucură-te reazem celor osteniți și ajutorul sărmanilor. Bucură-te bun chivernisitor al lucrurilor bisericești. Bucură-te iubitorule de pace și dreptate pe pământ. Bucură-te sfinte ierarhe Nifon, lauda creștinilor. Ca o făclie purtătoare de lumină, din lumina preasfintei treimi s-a arătat slujirea ta arhirească în întunericul necunoștinței, căci ca nimeni altul între ierarhii timpului tău, te-ai ostenit a conduce neamurile către lumina învățăturii Mântuitorului Hristos. Drept aceea, învățând și sfințind pe cei binecredincioși, mulțumeai pururea lui Dumnezeu pentru darurile pe care le-ai primit cântându-i Aleluia. Fericite ierarhe! Nifon, numele tău și faptele tale sfinte, fiind cunoscute în toată ortodoxia, bunul Dumnezeu a binevoit ca să fii chemat la înalta slujire de patriarh al Constantinopolului. Drept aceea, ca păstor al păstorilor și vrednic șezător pe scaunul apostolesc, te lăudăm zicând: bucură-te următorul sfinților apostol, bucură-te fericit luminător al Sfintei Ortodoxii, bucură-te trimisa lui Hristos să păstorești biserica sa, bucură-te propovăduitor și cinstitor evlavios al preasfintei treimi, bucură-te văpaie de rugăciune care arde spinii eresurilor, bucură-te slujitor al adevărului și om al dreptății, bucură-te semănătorul cuvântului Evangheliei, bucură-te glasul Duhului Vieții în Biserica Sfintei Înțelepciuni, bucură-te unsul lui Hristos și purtător de har dumnezeiesc, bucură-te potir în care s-a turnat înțelepciunea cerească, bucură-te învățător conducător al sfinților credincioși, bucură-te patriarh prea înțelept al Constantinopolului, bucură-te sfinte ierarhe Nifon, lauda creștinilor. Uneltirile și vrăjmășiile oamenilor răuvoitori te-au făcut să părăsești scaunul apostolesc suferind prigoană și necazuri pe nedrept, dar toate acestea le-ai răbdat și le-ai biruit cu puterea rugăciunii către Hristos, cel ce a suferit împreună cu tine și care niciodată nu te-a părăsit, cântându-i Aleluia. Cunoscută fiind viața ta curată și plină de virtuți, voievodul Radu cel Mare te-a chemat să fii povățuitor al credincioșilor din țara românească. Pentru aceasta, înțelegând chemarea lui Dumnezeu pentru grădina Maicii Domnului Sfinte, Părinte Nifon, ai primit să fii păstor strămoșilor noștri care, bucurându-se, ți-au cântat unele ca acestea. Bucură-te, Sfinte Ierarhe, binevenit în țara românească! Bucură-te, slujitor smerit în Biserica Poporului Român, bucură-te, învățător statornic al dogmelor ortodoxe, bucură-te, organizator iscusit al vieții bisericești, bucură-te, îți aduc mulțumire credincioșii din episcopiile Buzăului și Râmnicului înființate de tine, bucură-te, povățuitor blând al poporului binecredincios, bucură-te, podoabă de mult preț al ortodoxiei românești, bucură-te, prieten al voievozilor și al domnitorilor credincioși, bucură-te, părinte duhovnicesc al monahilor români, bucură-te, fericit rugător al plaiurilor străbune, bucură-te, apostol între apostolii neamului românesc, bucură-te, fericit povățuitor al preoților și călugărilor evlavioși, bucură-te, Sfinte Ierarhe Nifon, lauda creștinilor! Alergat au la tine ca la un păstor și învățător prea înțelept clerul și poporul cel iubitor de Hristos, iar tu, Părinte, pe toți ai povățuit să aibă credință în Dumnezeu și să țină neschimbate dogmele și sfintele tradiții ale Bisericii drept măritoare,
ca împreună cu îngerii să cânte cu vrednicie lui Dumnezeu, aleluia. Nu te-ai cruțat, părinte, să mustri cu asprime pe cei fără de lege care se îndepărtaseră de la poruncile lui Dumnezeu pentru care ai suferit izgonire de la slujirea sfântă a bisericii, însă cu credință în Dumnezeu, rugându-te în singurătatea muntelui Athos, te-ai rugat pentru cei ce te-au prigonit pe nedrept. Drept aceea, noi, minunându-ne de răbdarea ta, îți cântăm unele ca acestea. Bucură-te, Sfinte Ierarhe, plin de răbdare și iubire, bucură-te că n-ai suferit călcarea poruncilor dumnezeiești. Bucură-te, descoperitorul minciunii și surpătorul intrigilor, bucură-te, luptător vrednic împotriva uneltirilor diavolești. Bucură-te, Ierarhe, mai puternic decât amenințările omenești. Bucură-te că nimic nu te-a despărțit de adevărul dumnezeiesc. Bucură-te că pe Hristos l-ai avut povățuitor întru toate. Bucură-te, străjer credincios și statornic al Bisericii lui Hristos. Bucură-te, sabie care taie înșelăciunea și viclenia oamenilor. Bucură-te, scut de apărare pentru cei nedreptățiți. Bucură-te, liman celor aflați în primejdii și necazuri. Bucură-te, luceafăr răsărit în vremea prigonirilor. Bucură-te, Sfinte Ierarhe Nifon, lauda credincioșilor. Mustrat fiind de cuget și temându-se să nu vină peste el mânia lui Dumnezeu pentru fapta sa, Radu cel Mare a voit să te readucă, Sfinte Nifon, în țara românească, însă tu, părinte, mistuit fiind de dorul rugăciunii neîncetate și a liniștei, ai rămas în viața pusnicească mulțumind lui Dumnezeu și cântându-i aleluia. Ierarh plăcut lui Dumnezeu și făclie duhovnicească, exemplu a rugăciunii curate și visterie neîmpuținată de sfaturi ziditoare te-a arătat, Sfinte Părinte, călugărilor și puznicilor muntelui Athos, la care cu toții alergau și te cinsteau ca pe un călăuzitor duhovnicesc care revarsă roadele dragostei lui Hristos zicând: bucură-te, ancoră tare și nemișcată a dreptei credințe, bucură-te, înger într-o plin de lumină cerească, bucură-te, suflet înmiresmat de mireasma Duhului Sfânt, bucură-te, cel ce ai fost învrednicit de darul rugăciunii inimii, bucură-te, mângâietorul și povățuitorul monahilor ascultător, bucură-te, cămară în care locuiește Hristos, bucură-te, lauda viețuitorilor muntelui Athos, bucură-te, purtător de lumină necreată, bucură-te, cel prin ale cărui rugăciuni spitele diavole se risipesc, bucură-te, curățitorul patimilor și al răutăților omenești, bucură-te, defăimătorul enevirii și al vicleșugului, bucură-te, nădejdea celor greu ispitiți, bucură-te, Sfinte Ierarhe Nifon, lauda creștinilor. Credința cea dreaptă, păzind și calea vieții pământești săvârșind, Sfinte, după Dumnezeu te-a mutat de la cele vremelnice la cele nepieritoare. Drept aceea, Împăratul Slavei Hristos Mântuitorul nostru te-a încununat și te-a așezat în ceata marilor dascăle ai lumii și ierarhi, împreună cu care cânți neîncetat în ceruri preasfintei treimi. Aleluia! Dobândind împărăția cerurilor, Sfinte Ierarhe Nifon, te bucuri de răsplata veșnicelor bunătăți ale stăpânului tuturor. Hristos Dumnezeu, Cel ce te-a întărit în toate ostenerile tale din biserica sa, iar noi, în biserica slavei sale, cu bucurie ți-aducem unele ca acestea. Bucură-te, prietene al Mântuitorului și casnic al lui Dumnezeu! Bucură-te împreună, vorbitorule, cu sfinții și locuitorule cu îngerii. Bucură-te, patriarh al bisericii așezat de Hristos în ceata ierarhilor. Bucură-te, văzătorule al feței celei nevăzute a lui Dumnezeu. Bucură-te, lauda cuvioșilor și bucuria mucenicilor. Bucură-te, lumina aprinsă din focul dumnezeirii. Bucură-te, chimp ajuns la măsura asemănării cu Dumnezeu. Bucură-te, piatră tăiată din piatra Hristos! Bucură-te, candelă veșnică aprinsă în împărăția cerurilor! Bucură-te, luceafăr strălucitor în lumina cea negrăită! Bucură-te, cer ce urci din slavă în slavă în Dumnezeu!
Bucură-te că Hristos se oglindește în chipul tău, bucură-te, Sfinte Ierarhe Nifon, lauda creștinilor! După mutarea ta la cele veșnice, nu după multă vreme, monahii mănăstirii Dionisiu, unde te-ai săvârșit într-un Domnul Sfinte, Părinte, au scos sfintele tale moaște care s-au arătat pline de putere dumnezeiască și izvorătoare de tămăduiri, pe care le-au așezat cu evlavie spre închinare, mulțumind lui Dumnezeu și cântând Aleluia. Fericitul voievod Neagoeba Sarab, ucenicul tău, auzind că sfintele tale moaște au fost preamărite de Dumnezeu, cu o sârdie a trimis solie să le aducă în țara românească pentru a ridica blestemul înaintașilor săi. Drept aceea, sfintele tale moaște, fiind așezate pe mormântul voievodului Radu cel Mare, și după multe rugăciuni și privegheri toți au cunoscut că ai iertat pe cel ce te-a prigonit. Iar noi, minunându-ne de o rânduială ca aceasta, zicem: bucură-te următorul în iertare al Mântuitorului Hristos, bucură-te blândețe și tărie duhovnicească drept călăuzitoare, bucură-te semn al dragostei trimis de Dumnezeu credincioșilor, bucură-te casa împăcării și pacea oamenilor, bucură-te bun îndrumător și povățuitor al fericitului voievod Neagoe Basarab, bucură-te că prin sfintele tale moaște aduci pace și liniște în sufletele noastre, bucură-te că te rogi lui Hristos pentru neamul românesc, bucură-te tămăduitorul bolilor nevindecate, bucură-te împodobitorul duhovnicesc al catedralei Craiovei cu creștetul tău, bucură-te că Biserica Olteniei se bucură de grija și ajutorul tău, bucură-te că îți aduc credincioșii monachi care poartă numele tău, bucură-te lumină pentru neamuri și bucurie pentru popoarele ortodoxe, bucură-te Sfinte Ierarhe Nifon, lauda creștinilor! Minunat este Dumnezeu într-o sfinții săi, zicea oarecând un glas de rugăciune prorocul David, că pe tine, Sfinte Ierarhe, cel ales dintre fiii oamenilor, te-a chemat să fii ierarh cinstit și presuit de preoți, monac și credincioși, pentru care cu toți, veselindu-ne duhovnicește, ne unim pe de strălucirea ta pe care ai primit-o de la Dumnezeu, căruia împreună cu îngerii cânți Aleluia. Fiind așezat de Dumnezeu în ceruri, în ceata ierarhilor și odihnindu-te de ostenerile tale, în lumina cea negrăită a preasfintei treimi, nu uita, Părinte Sfinte, pe cei ce cinstesc cu evlavie aici, pe pământ, sfântă pomenirea ta și într-o bucuria inimii îți cântă. Bucură-te, rugătorule neîncetat la Dumnezeu pentru noi păcătoși, bucură-te, Sfinte cinstit între sfinții neamului românesc, bucură-te, foc al ortodoxiei și stâlp al bisericii strămoșești, bucură-te, icoana ierarhilor și a preoților cucernici, bucură-te, pacea călugărilor și liniștea sihaștrilor, bucură-te sfetnic de lumină pentru toți credincioșii, bucură-te călăuza celor ce vor să se mântuiască, bucură-te ușă deschisă către sfânta spovedanie, bucură-te povățuitor către sfânta împărtășanie, bucură-te izvor duhovnicesc care adapt spre viața veșnică, bucură-te liman duhovnicesc în care se odihnește ceea supris pentru dreptate, bucură-te îndulcirea celor ce-și cer ajutorul în necazuri și întristări, bucură-te, Sfinte Ierarhe Nifon, lauda creștinilor! Cu ce cuvinte te vom lăuda pe tine, Sfinte Ierarhe Nifon, cel ce te-ai asemănat pe pământ cu îngerii, viețuind mai presus de om, propovăduitorul Evangheliei Mântuitorului Hristos, cinstitorul adevărat al Maicii lui Dumnezeu, cel ce ai fost întâi șezător pe scaunul apostolilor, frumusețea mucenicilor și cuvioșilor, slujitor în Dumnezei de Duhul Sfânt, care cânți neîncetat, Aleluia! Gura ta cea gramnică spre învățătură, răsunând în urechile înțelenite de patim, deșteaptă sufletele învârtoșate de păcate și le face sârguincioase să înțeleagă tainele lui Dumnezeu. Pentru aceasta, Sfinte Ierarhe Nifon, de Hristos Cuvântătorule, nu înceta să te rogi lui Hristos Dumnezeu să ne trezească și pe noi la lucrarea faptelor bune, ca să te lăudăm zicând: bucură-te, rugătorule fierbinte, pentru cei ce se ostenesc în aspră nevoință,
Bucură-te, izbăvitorul de întristare și dătătorul bucuriei! Bucură-te, părinte, pentru cei orfani și oropsiți! Bucură-te, sprijinul bătrânilor și reazemul săracilor! Bucură-te, risipitorul furtunilor și aducătorul de roadă pământului! Bucură-te, înțelept povățuitor al tinerilor! Bucură-te, dezlegătorul blestemelor și al farmecelor! Bucură-te, călăuzitorul conducătorilor noștri pe calea adevărului! Bucură-te, întruchiparea faptelor bune și a virtuților! Bucură-te, turnul din care se vede lumina lui Hristos! Bucură-te, arhipăstor cinstit în toată ortodoxia! Bucură-te, apărător statornic al canoanelor și dogmelor credinței! Bucură-te, sfinte ierarhe Nifon, lauda creștinilor! Cel ce în ceruri strălucești în ceata ierarhilor, iar pe pământ ești podoaba poporului celui binecredincios, sfinte de Dumnezeu înțelepțite Nifon, roagă-L pe Dumnezeu să ne dăruiască harul său pentru a ajunge și noi la împlinirea virtuților, ca împreună cu tine să-i cântăm cântarea Sfântă Aleluia. Harul Duhului Sfânt cere nouă de la Tatăl Ceresc, sfinte, să se reverse peste noi pentru a putea lupta împotriva vrăjmașilor văzuți și nevăzuți. Întinde mâna ta spre ajutorul nostru, împacă viața noastră, Părinte Ierarhe, ca să nu pierim în vâltoarea ispitelor ce ne împresoară, ci bucurându-ne să zicem: Bucură-te, râule a lui Dumnezeu cel plin de apele Harului, bucură-te, vasul Duhului și minte veghetoare, bucură-te, cunoscătorul teologiei și al înaltei cugetări, bucură-te, icoană luminată de razele dumnezeirii, bucură-te, minte înțeleaptă și gură de mireasmă duhovnicească, bucură-te, fulger care luminezi toate laturile ortodoxiei, bucură-te, rugătorule înaintea preasfintei trei, bucură-te, lauda și darul Bisericii Ortodoxe Române, bucură-te, ocrotitorul Târgoviștei și al Argeșului, bucură-te, bucuria poporului român, românesc ortodox, bucură-te, ajutorul nostru în ziua judecății, bucură-te, mijlocitorule pentru sufletele noastre, bucură-te, sfinte ierarhe Nifon, lauda credincioșilor. O, întru tot fericite sfinte ierarhe Nifon, primește această puțină rugăciune ce ți-o aducem din inimă curată. Izbăvește-ne de boli, de primejdii, de moarte năpraznică și de toate ispitele diavolești. Roagă, sfinte, pe înduratul Dumnezeu să ne izbăvească de focul cel veșnic, iertându-ne păcatele noastre, iar la sfârșitul vieții noastre să ne primească în împărăția sa cerească, unde toți sfinții se veselesc ca împreună cu tine să cântăm Aleluia. O, întru tot fericite sfinte ierarhe Nifon, primește această puțină rugăciune ce ți-o aducem din inimă curată. Izbăvește-ne de boli, de primejdii, de moarte năpraznică și de toate ispitele diavolești. Roagă sfinte pe înduratul Dumnezeu să ne izbăvească de focul cel veșnic, iertându-ne păcatele noastre, iar la sfârșitul vieții noastre să ne primească în împărăția sa cerească, unde toți sfinții se veselesc ca împreună cu tine să cântăm Aleluia. O, întru tot fericite sfinte ierarhe Nifon, primește această puțină rugăciune ce ți-o aducem din inimă curată. Izbăvește-ne de boli, de primejdii, de moartea năprasnică și de toate ispitele diavolești. Roagă, sfinte, pe înduratul Dumnezeu să ne izbăvească de focul cel veșnic, iertându-ne păcatele noastre, iar la sfârșitul vieții noastre să ne primească în împărăția sa cerească, unde toți sfinții se veselesc ca împreună cu tine să cântăm Aleluia. Din tinerețile tale, Harul Duhului Sfânt te-a călăuzit să-ți înfrumusețezi viața și lucrarea rugăciunii după poruncile Evangheliei lui Hristos. Drept aceea, cu multă dragoste și râvnă, luând crucea pe umeri, ai urmat stăpânului Mântuitor, pentru care faptă te lăudăm zicând:
Bucură-te, alesul lui Dumnezeu! Bucură-te, floare duhovnicească a ținutului Dalmației! Bucură-te, mângâierea evlavioșilor tăi părinți! Bucură-te, purtătorul numelui Sfântului Nicolae, ocrotitorul tău! Bucură-te, cel ce ai crescut în dreapta credință! Bucură-te că din pruncie sufletul tău s-a făcut solaș al Duhului! Bucură-te, mlădiță bună altoită în Hristos! Bucură-te că din tinerețe ai iubit frumusețile ortodoxiei! Bucură-te că luând crucea ai urmat lui Hristos! Bucură-te că dragostea de Dumnezeu a cuprins inima ta! Bucură-te, minte luminată și înțelepțită de Duhul Sfânt! Bucură-te, următor al predaniilor sfinților părinți! Bucură-te, sfinte ierarhe Nifon, lauda creștinilor! Pe vrednicul păstor, sfântul Nifon al Constantinopolului, ierarhul cel minunat al Bisericii lui Hristos, cel ce ca un luceafăr prea luminos a strălucit cu înțelepciunea și cu smerenia pe toate laturile ortodoxiei, să-l lăudăm după cuviință, ca pe un mărgăritar de mult preț al Bisericii Neamului Românesc, zicându-i cu evlavie din adâncul inimii: bucură-te, sfinte ierarhe Nifon, lauda creștinilor! Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, pentru rugăciunile preacuratei Maicii tale și ale tuturor sfinților tăi, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Doamne ajută, prieten, să ne revedem cu bine și la alte filmări!